Bun găsit tuturor pe canalul de YouTube actualitate.net. Astăzi vom vorbi despre educație, care cred eu că este fundamentul societății. Educația este cea care ne formează pași în viață și este foarte importantă încă din primii ani de viață. Pentru asta, astăzi o am alături de mine pe Delia Sandu, manager Green Kid Brașov, care are o experiență destul de vastă în educație și de la care vom afla lucruri prețioase, zic eu, despre ce înseamnă cum să creștem un copil, ce înseamnă educația, unde greșește sistemul de stat în educație, dacă există greșeli în direcția aceasta. Înainte de a începe, vreau să mulțumesc Artegianale Lifestyle Brașov pentru locația superbă în care ne găzduiește și recomand să veniți aici, că este foarte frumos. Delia, îți mulțumesc tare mult că ai acceptat invitația de a sta de vorbă cu noi despre educație, dar înainte de a pătrunde în acest subiect, vreau să ne spui și câte ceva despre tine, pentru că vrem să descoperim omul din spatele instituției, care a fost drumul tău și cum ai ajuns aici. Știu că îți plac foarte mult copiii. Green Kid este o școală primară, o instituție în care putem găsi, iartă-mă dacă greșesc cu ceva, o școală primară, after school și grădiniță. Și creșă. Dacă mâine ar veni cineva la Green Kid și nu ar ști cine e Delia Sandu, ce ar înțelege despre tine doar privind locul în care pășesc? Da, bună ziua tuturor! În primul rând îți mulțumesc, Larisa, pentru această oportunitate de a discuta împreună și, de ce nu, de a elabora un subiect stringent și de interes pentru toată lumea. Până la urmă, educația este cea care stă la baza societății, nu? E foarte interesantă întrebarea ta, chiar surprinzătoare. Uite, mă duc în spate, practic de mai mult de un deceniu fac educație, să spun așa. Acum nu mai o fac la nivel activ, ci mai degrabă am rămas pe nivel de management. Dar încă de la început am avut o convingere puternică și s-a materializat în realitate că omul sfințește locul. Și de mai bine de un deceniu aș putea spune că am schimbat undeva la vreo 6, 7, 8 locații, pentru că această activitate educațională a început inițial la modul facultativ în 2016, cu un program facultativ pe nume Baby Parking. A fost un concept destul de controversat, dar ca orice concept controversat a prins. Și la acel program veneau copiii la nevoia de timp a părinților. Dacă ai simțit pentru prima dată că educația nu ar trebui făcută așa cum se face în mod obișnuit, pentru că vedem această, să zic, discrepanță între sistemul de stat și cel privat, ce te-a determinat pe tine să mergi în direcția asta? Întotdeauna, și nu știu dacă a fost intuitiv, în orice caz formarea mea profesională este de profesor. Am terminat facultatea de litere. Nu pot să spun că de atunci m-am imaginat în rolul de profesor, dar cu siguranță afinitate am avut. Și cu siguranță am putut să-mi formez anumite principii și idei cu privire la modul în care aș putea privi educația într-un mod constructiv și în folosul copiilor. Chiar uitându-mă în 2016, pot să spun, să afirm cu tărie că am fost una dintre primele, puținele, acum mai toată lumea marșează pe acest aspect, care și-a luat un motto de tip educație cu blândețe. Încă de atunci, pentru că știam că pe segmentul de vârstă 1-3 ani, în primul și în primul rând era importantă blândețea, raportarea într-un mod nu numai prietenos, cât copilul să se simtă validat, să se simtă conținut de către educatori, de către profesori și abia apoi să construiești
pe aceste fundamente sănătoase, să construiești pe mai departe și să faci activități educaționale și așa mai departe. Dar ce înseamnă prin blândețe? Pentru că din ce văd în societatea zilelor noastre, este această iarăși discrepanță între cum se creșteau copiii pe vremuri și cum se cresc acum. Este o foarte mare diferență, adică nu există ceva la mijloc. Pentru că înainte, într-adevăr, părinții erau mulți dintre ei, mai țipau, mai loveau, era altă lume, ca să zic așa. Iar acum adică foarte mulți și psihologi spun că s-a adus într-o extremă, pentru că părinții sunt extrem de îngăduitori cu copiii. Nu mai există limite. Asta înseamnă prin blândețe? Adică până la urmă trebuie să lăsăm copilul să facă ce vrea? Nu. Ce creștem noi? Sigur. Mulțumesc pentru ocazia de a-mi exprima punctul de vedere. De la o generație crescută pe principiul bătaia ruptă din rai. Exact. La o generație la care merge principiul laissez-faire, că aia e, lasă să experimenteze, este într-adevăr o cale foarte lungă. Nu aș vrea să confundăm blândețea cu lipsa de limite. Cred că până la urmă s-a mers în această extremă pentru că altfel se căuta opusul acelui principiu bătaia este ruptă din rai. A fost o generația părinților, a bunicilor noștri, nu are sens să intrăm în această discuție. Vorbim acum de lumea actuală și de ce putem să facem noi în contextul social dat. Dar se exagerează în direcția asta? Sunt părinți care practic pun bețe în roate fără să vrea în educația copiilor lor? Sincer, eu mă feresc să fiu categorică și mă feresc a fi intruzivă în viața fiecăruia, pentru că reprezentând o școală și o rețea educațională care pleacă de la creșă până la after school, cred că poți să-ți imaginezi că mă întâlnesc cu tipologii diverse de părinți. De la părinți stricți și care planifică viitorul copiilor lor în detaliu, până la părinți care își lasă copiii să le dicteze programul. Nu aș putea să mă pronunț net, însă aș putea să fac niște recomandări. În momentul în care pronunțăm cuvântul blândețe, ne asumăm noi ca părinți că lăsăm în spate accese de furie, traume, da, exact ceea ce am trăit noi personal, și încercăm să ne poziționăm în fața copilului ca o persoană de reper. Până la urmă, cred că datoria noastră cea mai importantă față de copiii noștri este să le oferim acel cadru securizant, sigur, în care ei să știe clar că pot să meargă din punctul A până punctul B fără să se pună în pericol. Aceasta este datoria noastră, dar dincolo de asta... Dar cu limite. Deci există limite. El trebuie limita să știe A ce poate și limita să facă. B. În momentul în care copiii știu ce au voie și ce nu au voie și li se explică asta de fiecare dată, neschimbat de atitudinea noastră, de dispoziția noastră, de membrul familiei, atenție că copiii și asta speculează. În momentul în care acestea nu se schimbă, putem discuta despre o evoluție pozitivă a copilului în cadrul acestor limite pe care le va accepta și ulterior le va dezvolta în funcție de parcursul său personal și profesional. Desigur că limitele se vor lărgi, da? Dar întotdeauna ele trebuie să existe. Ce am observat eu, că iată, amândouă suntem mame și cred că suntem de acord în chestiunea asta, că copiii știu mai multe, adică sunt mult mai prezenți în ceea ce facem noi și văd mai multe lucruri din comportamentul nostru și cum ne poziționăm noi în viața de zi cu zi, mai mult decât credem noi. Sigur. Foarte mulți părinți cred că e mic și nu știe, nu vede, dar ei văd și copiază la indigo.
Practic, copilul este produsul părintelui. Cum te comporți tu ca părinte, așa se comportă și el ca și copil, nu? În mare parte, da, sigur că da. Îți dai seama și cum e părintele prin ceea ce vezi la copil? Poți să intuiești și aș pleca, uite, de mai departe un pic. S-a creat, sau nu neapărat că s-a creat o cultură, dar avem un domeniu întreg orientat către tipuri de limbaje, da? Limbajul verbal și practic se subliniază importanța și a limbajului non-verbal, a limbajului paraverbal și așa mai departe. Așa cum devenim conștienți de aceste componente în reflectarea noastră ca persoană și în poziționarea noastră în raport cu ceilalți, așa ar fi foarte bine să ne dăm seama și de modul în care copiii noștri sunt impactați de propriul nostru comportament. Și nu numai comportament, dar vorbim de credințe, de valori ale familiei în care aceștia cresc. În momentul în care vine un copil în clasa pregătitoare de 6 ani, îți dai seama că el are deja o bază de el are deja o bază dacă stăm să ne gândim la cei 7 ani de acasă. Acum, conform noi organizări școlare, sunt cei 6 ani de acasă, teoretic. Care, ne uităm puțin în societatea în care trăim și ieșim din bula în care suntem, asta se întâmplă. Oamenii nu sunt, foarte mulți, nu cred că sunt atenți la ce se întâmplă cu copilul lor. Ca apoi, la 6 ani, să vină să fie responsabil cadru didactic de educația lui 100%. Este un lucru corect? Da, vorbim de un nivel de conștiință și un nivel de conștiență. Sigur că nivelul de conștiință trebuie să fie cel ridicat deasupra îndeplinirii nevoilor de bază și chiar și așa trebuie să te asiguri că copilul tău are tot ceea ce are nevoie pentru a trăi. Dar dincolo de aceste nevoi de bază, îi consolidăm creșterea, formarea, prin asigurarea unui mediu propice dezvoltării lui și printr-o educație corectă pe care noi le-o dăm. Pentru că părinții consideră că este suficient ceea ce ei primesc, sau nu știu dacă consideră asta, dar o iau ca pe un dat. E genetic, seamănă cu mama, seamănă cu tata, seamănă cu bunica sau cu bunicul, da? Și deja fac și anumite predicții. Stai să vezi că o să ajungă nu știu ce. Dar pe de altă parte, ceea ce se omite și mie mi se pare grav, se omite impactul celorlalte două componente. Mediul de formare, adică pe cine alegi în jurul copilului tău să îl impacteze, și educația. Ce alegi pentru copilul tău să învețe? Cum să se formeze acesta? Cum ar trebui să își pregătească părintele copilul pentru intrarea într-o colectivitate? Părerea mea este că superputerea pe care i-ai putea oferi unui copilului tău, este flexibilitatea. Aici vorbim de flexibilitatea pe care să o lași tu să se manifeste la copilul tău, dar și tu să o ai ca părinte și să nu uităm că părintele este primul model în viața copilului. Da? Și atunci tu ca persoană, ca părinte... ca un Dumnezeu pentru copii. Da. Sincer, în primii ani de viață chiar este Dumnezeu. Da? Adică foarte bine divinitatea se poate confunda cu mama și tata, care au superputere. Adică pot să le îndeplinească absolut orice ei își doresc, pentru că, de ce nu să nu recunoaștem, dorințele lor sunt unele de ordin concret. Da? Și este ușor să faci asta. Dar apoi, pentru că le suntem modele, noi în primul rând trebuie să fim conștienți de această imensă influență pe care o avem asupra copiilor noștri și să ne lăsăm fricile la o parte și să nu ne mai legăm de oameni. Uite, cea mai mare suferință pe care eu o am acum, în calitate de specialist în educație,
Este atunci când văd copii cărora li se promovează atașamentul, un atașament impropriu, un atașament bolnăvicios față de altă persoană de referință. O altă persoană față de familie. Ok, mama, tata, imediat, mama, tata nu se schimbă, da? Sperăm. La modul ideal, atât mama cât și tata rămân în viața copilului pe tot parcursul vieții lor. Dar pe de altă parte, ceea ce tu nu poți controla este educatorul, este învățătorul, da? Sunt persoanele cu care copilul interacționează. Nu poți controla cu adevărat. Hai că la prieten poți să spui, uite, alegem să creăm niște contexte în care să ne întâlnim cu familia lui Ștefănel, dar apoi ne-am supărat și alegem să nu mai creăm acele contexte. Spune-mi, te rog, că mă interesează foarte mult acest subiect. Știi de ce? Pentru că sunt foarte mulți. Că spui tu că cumva educatorul nu prea ai cum să-l alegi. Dar sunt foarte mulți care schimbă școlile copiilor. Așa este. Nu este un lucru care îl afectează totuși pe copil. Deci, ideea este că sunt foarte mulți părinți care aleg să plece cu copilul, adică să mute copilul de la școala la care sunt, din cauza unui, nu știu, nu i-a plăcut lui cum părintelui, cum a vorbit învățătoarea într-o zi sau o activitate sau nu știu. Și se întâmplă ca părinții să aleagă 3, poate chiar școli, 3 școli diferite. Am auzit cazuri. Cât de mult afectează copilul treaba asta? Adică el nu are nevoie totuși de o stabilitate, că se obișnuiește și investește chiar și copilul emoții, nu? Atașament față de copii. În primul rând, în primii ani de viață, evoluția copilului are ca fundament stabilitatea mediului său. Da, e foarte important și cred că știm cu toții cât de mult înseamnă ca un copil să aibă rutine, să se păstreze activitățile, să se păstreze persoanele de atașament. Însă, de asta vorbeam de flexibilitate. Cu timpul, noi, în calitate de părinți, trebuie să le oferim această superputere copiilor noștri, pentru că, dincolo de cadrul familial, noi nu vom mai avea apanaje să păstrăm neschimbat contextul de dezvoltare al copilului. Da? Și atunci ce putem să facem? Putem să fim speriați, vai, dacă se schimbă educatorul, vai, dacă nu-mi place de educator și va trebui să-i schimbe grădinița, sau nu-mi place de învățătoare și va trebui să-i schimb școala? Sau atât mie cât și copilului meu îi dezvolt acele nu știu, abilități, aptitudini care să-l facă să se replieze și să-și dezvolte reziliența, da? Sau frustrare, să-și dezvolte această capacitate de a rezista la frustrare, da? Uite, da, asta e un lucru foarte important, că mulți părinți se întâmplă exact asta. Nu vor ca al lor copil să treacă prin lucruri considerate de ei grele. Dar ce faci când ajungi adult și tu n-ai trăit absolut nimic? Adică n-ai întâmpinat nicio situație, ai fost ferit de toate lucrurile care te puteau, la care puteai să reacționezi și să înveți să reacționezi. Așa este și aici ajungem la ceea ce nu numai eu, că nu eu sunt specialistul, dar am probat chiar cu un neurolog pediatru termenul de handicapare a copilului. Așa se numește? Prin privarea sa de exersarea unor abilități, aptitudini, da? Menite să-l completeze ca om. Și practic, da, am rămâne surprinși de câte exemple negative am putea găsi. Și atunci, da, revenind, aș spune că dincolo de a trăi cu frica, de a anticipa orice context posibil nefavorabil pentru copilul tău, mai bine pregătește-l pentru a face față
context, unor posibile contexte nefavorabile și lasă-l să treacă prin ele. Desigur, îi ofer suportul, asta este și menirea ta. Da? Atenție, ne reamintim de contextul securizant, de cadrul securizant. Eu sunt cu tine, dar nu rezolv pentru tine toate problemele. Sau dacă ai făcut o boacănă, există și o consecință. Da, trebuie să treci prin această Vreau consecință. să ajungem și acolo la consecințe, dar în legătură cu frustrările, nu crezi că, adică te întreb, este mai bine ca cei mici să, exact ce spui tu, să treacă prin lucrurile astea acum, când problemele nu sunt atât de mari, adică o ceartă între un copil de 3 ani sau 6 ani nu este aceeași cu una a unui adolescent sau dacă vorbim de un adult. Sigur. Adică asta îi oferă lui ocazia să reușească să experimenteze, să devină totuși un adult funcțional. Sigur, sigur. Deci vorbim acum de niște baze ale unei inteligențe emoționale pe care o creăm, o conturăm și o creștem cu mare grijă. Pentru că da, cum ar fi să se confrunte și să reușească copilul deja să depășească un posibil conflict la 3 ani, deja îți oferă așteptarea că dacă tu îi dai instrumentele necesare să relaționeze în acel posibil conflict și să îl depășească, atunci cu siguranță te duci cu gândul că da, uite, eu reușesc să-l pregătesc pe copilul meu ca în adolescență să spună nu unui posibil abuz, da? Sau să se împotrivească unui posibil bullying. Pentru că, și să-l recunoască. Din nou, fac apel la o veche zicală. Copii mici, probleme mici, copii mari, probleme mari. Și e cât se poate de adevărată. Așa știi, până nu ai copil nu-ți dai seama de treaba asta. Așa dar este. E foarte adevărată. Dar ai spus mai devreme ai vorbit despre atașamentul, părinți care lucrează în direcția asta. Copiii ajung să fie atașați de educatori sau adică ce bună-i doamna, ce frumoasă-i doamna, hai să fim cu doamna. Da, nu este neapărat un lucru rău, da? Pentru că până la urmă ei au nevoie de alte persoane de atașament în afară de mama sau tata. Dar hai să nu facem din asta un cult al personalității, pentru că sunt enorm de mulți părinți care în momentul în care întâmpină, să zicem, o rezistență din partea copilului, nu vreau la grădiniță sau nu vreau la creșă, ghiciți ce? Singurul apanaj este hai la doamna educatoare, vai, păi cum, te așteaptă cu brațele deschise. Bun, înțeleg, dar este o etapă, da? Poți spune lucrul acesta pentru primele 2 luni, 4 luni de colectivitate, când asta este etapa de adaptare. El are nevoie de altă persoană de atașament care se află la grădiniță, respectiv la creșă. Care se simte siguranță. Exact, în brațele căruia să-și găsească confortul, să se liniștească și să știe că este conținut. Și în care vede că părintele are încredere, că sigur este că important ce transmite și Dar părintele. dincolo de aceste 4 luni, hai să le depășim, pentru că dincolo de aceste 4 luni apare jocul paralel, apar situațiile în care apar posibilele conflicte, hai să îi dăm copilului și alte contexte de încadrarea acestei noi etape din viața sa. Adică, hai să zicem, uite, te duci să te joci cu copilul X. Ți-ai mai făcut prieteni? Hai să vedem dacă te-a negăjit copilul Y. Cum putem să facem? Oare dacă i-ai duce o carte a ta, crezi că ar dori să se împrietenească mai mult cu tine decât să te tot necăjească să-ți ia cartea ta din mână? Hai să oferim aceste lucruri și să mutăm accentul de pe relaționarea cu doamna educatoare și doamna învățătoare către relaționarea cu ceilalți. Pentru că, de fapt, a merge la creșă, la grădiniță, are un super rol principal, acela de integrare în colectivitate și acela de dezvoltarea unor aptitudini sociale, da? Și de însușirea unor norme sociale acceptabile. Da? Îi învățăm să devină oameni. Rolul, fiecare trebuie să știe rolul. A nu se confunda lucrurile, pentru că
e important să nu trecem dintr-o extremă aceea de cult al personalității față de profesor sau față de educator sau învățător versus denigrare, lasă că știu eu mai bine, da? Important este să înțelegem bine rolul pe care îl are educația, aceea de a dezvolta rând pe rând, în funcție de etapele de dezvoltare, inteligența emoțională, inteligența socială, inteligența academică, dar toate cu bună măsură, da? Și fără a crea dependențe. Am înțeles. Spune-mi, te rog, că ai enunțat mai devreme în legătură cu bullying-ul. Este o problemă foarte gravă acum la noi în societate, dar bine, nu doar la noi, în toată societatea din întreaga lume. Există acest bullying care se face, fie că e pe condiția socială, pe aspectul fizic. Rețelele de socializare ajută în direcția asta, din păcate. Se nasc tot felul de trenduri din astea pentru copii care pun, cred eu, foarte mare presiune. Cum să facă față părinții acestui tip de... adică bullying-ului în general, pentru că vine și mai ales în școală. Da. Slavă Domnului că sper în curând să fim ajutați de legislație și tinerii, copii, până în 16 ani să aibă acces limitat la rețelele sociale. Apoi, dincolo de asta, să existe o mutare de accent. Iar asta se va face în timp și se va face greu. Momentan este foarte dezvoltat cultul concurenței. Cine este primul? Pot foarte ușor să văd. Cine este primul la învățătură? Da. Cine este primul în tot? Văd foarte... Cine are premii Adidas de brand? Văd foarte pregnant acest lucru atunci când mă raportez la copiii care vin la after, adică sunt copiii care la after school, care frecventează alte medii educaționale și vin doar în a doua parte a zilei la noi. Când îi am alături de ceilalți copiii Green Kid, pe care îi avem de dimineața până seara. Care și la școala primară Green Kid. Să mă fac mai ușor înțeleasă. Este ușor de observat că copiii de la after vin copleșiți de ideea eu primul la rând, eu primul mă spăl pe mâini, eu primul am terminat. Acest comportament de concurență, pentru că sistemul de învățământ românesc încurajează concurența. Nu numai sistemul de învățământ, cât și părinții acasă. Dar cu Tărescu, ce notă a luat? Dar tu nu puteai să... Practic încurajezi genul ăsta de comportament, comparația și până la urmă această comparație duce la bullying, da? Mă raportez la tine prin a mă valoriza pe mine. Pentru că cei mici nu văd mesajul la fel. Când părintele îl întreabă pe copil, dar cu Xulescu ce notă a luat, din start, cum spui și tu, o să existe această stai puțin că trebuie să fiu mai bun decât ăla. Sigur. Această senzație de insuficiență. Da. Dar nu sunt suficient, trebuie să fac mai mult. Ori, dincolo de această senzație, că e o senzație, senzația se transformă apoi în emoție. Și această emoție este cea care de fapt dictează niște comportamente deviante. Pentru că de fapt cei care oferă bullying sunt cei care au emoții în spate, da? Se simt, emoții și sentimente, se simt neînțeleși, se simt singuri, se simt insuficienți, simt că nu au realizat în viață mai mult decât a realizat celălalt. Și care este arma lor decât cea a atacului? Până la urmă, chiar dacă pare șocant, încă de când sunt mici, eu explic părinților să-și imagineze
un grup de copii ca un grup de leuți în junglă. Trebuie să ne gândim ce fac leuții în junglă atunci când unul îl calcă pe celălalt pe coadă, celălalt ripostează. Vorbim de niște instincte de bază, niște instincte animalice pentru nevoia de supraviețuire. Și atunci nevoia de supraviețuire, în momentul în care îl face pe un copil să se simtă în pericol, da? De neadecvare, atunci atacă. El practic doar Asta luptă. este oare ceea ce vede și acasă? Că trebuie să riposteze? Trebuie să te aperi? Categoric că avem destul de multe exemple în care copilul vine înapoi și spune: păi mama mi-a spus sau tata mi-a spus că dacă eu primesc o palmă, să o dau înapoi. Ce ar trebui să facă un copil care este agresat fizic sau verbal de un alt copil? Care este cel mai bun răspuns la astfel de comportament, la un astfel de comportament? Din punctul meu de vedere, ca specialist în educație, ce îl sfătuiești pe copil, ce îl sfătuiești pe părinte? Hai să mergem pe concret. În cazurile acestea, noi convocăm o ședință de consiliere, atât cu familia copilului abuzat, cât și cu familia copilului abuziv. Desigur că prioritar este întâlnirea cu familia copilului abuziv. Încercăm să înțelegem ce este în spatele acestui comportament, pentru că, în general, sunt furii. Deci, efectiv, este furie. Furia din ceva. Părintele furia trebuie să fie sincer cu mediul de acasă? Da. Cu cadrul didactic? Da, categoric da. Și dacă vrea să fie nesincer, această oră de consiliere are suficiente întrebări atent puse, astfel încât să ne dăm seama cu adevărat de care este contextul familial. Da. Voi la Green Kid aveți un terapeut terapeut nu este, avem consilier școlar. Consilier școlar care se ocupă de astfel de probleme. Da, și avem și proceduri. Ce faceți voi când se întâmplă astfel de lucruri? Că se întâmplă și chiar dacă vorbim de școală primară, chiar dacă vorbim de after school sau creșă sau grădiniță, se întâmplă lucrurile astea. Care este metoda voastră? Ce faceți voi în momentul în care se întâmplă asta? Așa cum spuneam, chemăm familia în consiliere. Familia nu are de ales decât să fie sinceră. De ce spun asta? Pentru că ulterior acestei întâlniri noi vom elabora un plan de intervenție. Plan de intervenție pe parcursul unei luni, în general. Dacă este cazul foarte grav, atunci o să o luăm din aproape în aproape pe săptămâni. Dacă familia nu este sinceră, atunci lucrurile acestea se vor revela peste o lună. După o lună... Deci nu se schimbă nimic. Da, exact. Pentru că nici voi nu aveți cum să vă dați seama de ceea ce se întâmplă. Unde este miezul problemei. Exact. Nu se schimbă nimic și atunci deznodământul este unul singur: desfacerea contractului educațional. Deci dacă interesul este acela de mediere și de depășire a acestor momente, atunci este important ca părinții să-și lase orgoliul acasă și să înțeleagă din nou că nu pot controla absolut totul și că e nevoie să ne dea și nouă încrederea, pentru că așa cum, uite, acum te pun și pe tine în aceeași oală că ești părinte, așa cum voi aveți copii acasă, așa îi avem și noi pe aceiași copii la școală, la grădiniță, la creșă, uneori poate pentru un timp activ mai îndelungat decât îi aveți voi acasă. Da? Și atunci avem nevoie să ne consolidați această poziție de părtaș în educația copilului vostru. Deci, practic, lucruri pe care trebuie să le memorăm după discuția cu tine ar fi că este important să fim blânzi, să avem răbdare multă, să lăsăm fricile și tot ce, ce ține de noi în spate, să punem reguli, adică sunt importante limitele, dar spunem dacă sunt consecințele o alternativă. Chiar asta voiam să zic, și să-i lăsăm să treacă prin consecințe. Ce înseamnă consecințe? Că poate unii consecința nu înseamnă pedeapsă. Nu înseamnă pedeapsă. Înseamnă consecința comportamentului, înseamnă consecința acțiunii tale. Da, să trăiești efectul pe care îl are acțiunea ta. Uite,
uite, o să dau un exemplu raportat la propria persoană și la propriul copil, pentru că așa este fair, da? Sunt și eu părinte. Fiica mea a ales să uite de clubul de vacanță de la școala sa. Da. La acest club de vacanță beneficiază de pregătire pentru viitoarele sale examene, deci este important să fie prezentă. Am aflat post factum, iar consecința pe care am ales să-i o prezint este aceea că va plăti din banii pe care ea îi muncește, are 16 ani, dar muncește, asemenea, din banii pe care ea îi muncește, va plăti acele sesiuni la care ea a uitat să meargă. Și care erau plătite. Și care erau plătite, desigur. Și acum, deci practic s-au pierdut și acum trebuie să le plătească din nou. Sigur. Și asta de data asta din banii ei. De data asta din banii ei. Da. Sigur. Există o consecință. Sigur. Iar dacă nu învățăm, cum spui și tu, lucrurile astea de când suntem mici, nu o să știm cum să reacționăm la ele când o să fim adulți. Așa este. Practic, nu le oferim armele de supraviețuire pentru perioada de adult. Și cum e pentru ea acum să lucreze? Cum a primit, de fapt, provocarea asta ta? Să știi că mi-a fost frică. Mi-a fost frică să mă poziționez cu astfel de consecință. Am simțit frica pentru că a fost prima dată când eu îi luam din privilegiul banilor săi, că până la urmă e un privilegiu a avea bani în urma unei munci pe care ea o prestează, privilegiu pe care ea și l-a creat, da? Mi s-a strâns inima și recunosc că nu a fost ușor să mă poziționez astfel, dar cu o mare surpriză și cu o mare satisfacție a fost, hai să spunem, nu fericită, dar a fost neutră. A fost, da? Bun. Deci tu ai primit 300 de lei din banii mei, mai trebuie să-ți dau 100 și suntem pe zero, da? Exact asta mi-a spus. Mi se pare foarte tare, sincer. Da, și mie. Pentru că, uite, poate ceva ce te gândeai că o afectează sau că afectează relația voastră și că o să sufere din lucrul ăsta, că, dom'le, îmi dau banii pentru așa. Da. A făcut un lucru pentru ea și de care e mândră, totuși. Da, și pe care și l-a asumat. Nu-l descoperea. Nu descoperea asta dacă nu o puneai în fața faptului împlinit. Da. Ei bine, asta este consecința. Pedeapsa ar fi fost să o închid în cameră, să iau telefonul, să o privez de diferite lucruri, dar din punctul meu de vedere destul de gratuit, pentru că nu aveau relevanță în acest context, nu aveau legătură și atunci copilul nu înțelegea decât că o privez de anumite lucruri cu care ea este obișnuită, dar nu și învăța lecția în această situație. Dacă Green Kid nu ar fi existat niciodată, ce ai fi făcut? Ce întrebare! Uite, gândindu-mă, eu acum, sau dacă m-ai vedea, probabil m-ai văzut în Green Kid. Tu, în general, m-ai putea vedea ori în birou, dar cel mai mult eu mă regăsesc între copii. Atunci când mă aflu printre copii, pur și simplu simt că îmi regăsesc identitatea și că și uitându-te pe chipul meu vezi o bucurie pe care nu știu dacă o mai pot replica în alte contexte. Și atunci, dacă nu ar fi fost Green Kid, cu siguranță ar fi fost un alt context care m-ar fi adus în preajma copiilor. Cu siguranță, sunt convinsă de asta. Dacă ne uităm puțin în spate, în trecutul tău, cum erai tu la 7 ani, la 6 ani? Să știi că la 5, 6, 7 ani eu eram un copil Green Kid. Eram un copil care avea reguli. Sunt născută într-o familie tradițională și cu pedepse, slavă Domnului că nu cu agresiune, dar am avut acea libertate de explorare
și interacțiuni inedite, de la socializări cu copiii la socializări cu animalele domestice. De ce zic socializări? Pentru că eu vorbeam în limba lor, adică vorbeam în română, dar îmi imaginam că vorbesc pe limba lor și ele păreau că mă înțeleg. Dar desigur că dincolo de verbal există și alte modalități prin care ne putem face înțeleși și așa și putem fi înțeleși de către animalele noastre de companie. Am avut o copilărie foarte fericită și cred că, de fapt, de aici vine puternica mea convingere și puterea mea de a duce în spate un proiect atât de amplu și atât de provocator. Convingerea că copilul are dreptul să fie fericit, iar doar din contextele de explorare diferite, el poate să-și creeze experiențe diversificate și atunci pot să-l definească ulterior ca persoana care va deveni adultă. Există ceva din copilăria ta pe care ți-a plăcut și pe care îl aduci în comunitatea Green Kid? Da, interacțiunea în natură. Da. De asta se și numește Green Kid. Eu am crescut la casă. Da, cât de important este să te conectezi cu natura, să lucrezi cu mâinile. Pentru copil și pentru dezvoltarea lui. Că spui că ăsta este lucru pe care tu l-ai adus și te-a impactat în copilăria ta. Spuneai că ai crescut la casă. Da. Dezvoltă-mi, te rog, mai mult partea. Păi, atât de important încât sloganul școlii primare Green Kid este aproape de copii, în armonie cu natura. Din punctul meu de vedere, natura îți oferă o ritmicitate, te învață despre răbdare, îți dă sentimentul acela al mirării asupra perfecțiunii lucrurilor din natură și te ajută să îți dezvolți atenția la lucrurile care te înconjoară și te scot din egocentrism și te plasează în raport cu ceilalți și cu ființele și cu tot ceea ce ne înconjoară. Și apropo de lucrul cu mâna, da, te aduce în concret natura și îți oferă cele mai inedite jucării în care o frunză sau o piatră sau o stivă de pietre pot deveni, nu știu, o balanță sau, nu știu, un magazin în care faci comerț pe schimb de frunze. Te murdărești. Aici cred că este cea mai mare lipsă. Nu, este cea mai mare copiilor. A copiilor, dar acum este cea mai mare lipsă a lumii în care trăim. Un lucru important, de fapt, pe care ar trebui să îl știe părinții, că e bine să-și lase copiii să se murdărească. Trăim într-o lume germofobă. Adică suntem speriați efectiv după COVID, desigur. Toate lucrurile acestea ne impactează, dar asta nu înseamnă că dacă începem să fim din ce în ce mai atenți cu igiena copiilor, le facem din ce în ce mai mult bine. Dimpotrivă, știm, le distrugem barierele, creștem sensibilitatea, sunt foarte multe lucruri. Dar, dincolo de asta, le scădem toleranța senzorială. Da? Cum ar fi, acum, tu gândindu-te ca adult, care lucrezi în general, nu știu, în birou sau în medii domesticite, da? În casă, în confortul casei tale, cum ar fi să te imaginezi acum că ai mâinile pline de noroi? Probabil că nu foarte confortabil, nu? Da, e adevărat. Dar e bine, nu e ok? Sunt copii, sigur că este ok, dar sunt copii care vin deja cu această reticență, poate împrumutată de la părinți sau poate nici măcar cunoscută, de contact cu pământul, contact cu colbul. Dar nu vreau să mă înțelegeți că pledez pentru gunoaie, nici de cum, nu, da? Înțeleg. Îți băga mâinile hands-on.
Da? Ăsta este conceptul. Puneți mâinile pe orice ar fi, pentru că apoi există săpun cu apă. Da? Și te speli și treci de această neplăcere pe care poate o ai, dar trecând prin această murdărire, noi le creștem toleranța copiilor senzorială și în loc să avem copil care refuză să facă dactilopictură, că se murdărește cu vine tot din pictură. Treaba asta în care Sigur ți se spune că da. constant, nu te murdări, și undeva în creierul tău rămâne inoculat. Avem bebeluși care stau cu mâinile așa. Da? Bebeluși care stau cu mâinile așa și așteaptă să fie hrăniți. De ce? Oare? Pentru că probabil cineva le spune nu pune mâna, te murdărești, îți ofer eu. Păi oferirea aia de mâncare nu-l privează pe copil de exersarea motricității fine, de exersarea abilităților care te ajută să te menții în viață, acelea de a te hrăni, de a-ți duce mâncarea la gură. Da? Ne ducem către multe deviații și revenind, ca să nu divagăm foarte, foarte mult, e foarte important să le permitem copiilor să-și exerseze manualitatea. Manualitatea este cea care dezvoltă motricitatea fină, este cea care îi va ajuta ulterior pe copii să țină corect creionul, stiloul în mână și apoi să își exerseze scrisul de mână. Spuneai la începutul interviului că, și o să schimb puțin subiectul, dar nu foarte mult, spuneai la începutul interviului că au fost câte 6-7 locații pe care le-ați schimbat de-a lungul timpului, în ideea în care doreați să găsiți voi, Green Kid, spațiul perfect pentru copii. Nu știu acum dacă este chiar ceva perfect. Da. Perfecțiunea este... Unde există perfecțiune? Da. Dar au fost momente în care ai renunțat, în care ai vrut să renunți, în care n-ai mai putut, în care ți s-a părut greu să mai faci asta? A fost un moment de cumpănă. L-aș numi moment de cumpănă, dar nu am vrut să renunț de tot. Mi-am dat seama că partea de baby parking trebuie remodelată. Dar ce înseamnă baby parking? Baby parking era programul la care puteai să-ți aduci copilul atunci când tu, în calitate de adult, aveai altă treabă. Da? Dacă aveam acum interviul și aveam copii mici și puteam să-i ducem la baby parking știind că sunt în mâna cuiva care are și experiență și pregătire în domeniu. Pentru că nu trăim într-o lume ideală, ci într-o lume a concretului, aveam cheltuieli fixe pe care nu le puteam prevedea atunci când veniturile erau variabile, adică la nevoia de timp a părintelui. Nu aveam cum să-l prevăd. Și atunci Baby Parking s-a transformat treptat în program zilnic educațional de tip creșă. Nu, de tip creșă. Okay. De tip creșă, pentru că aceasta a fost baza dezvoltării Green Kid. Baby Parking a promovat dintotdeauna educația cu blândețe, integrarea în colectivitate cu blândețe. Dar, deși am fost promotorii și cei care au adoptat printre primii ca slogan acest lucru, această valoare, ulterior mulți au venit din spate și, în general, știi cum se zice, nu poți să oprești concurența să vină din spate decât asigurându-te că tu întotdeauna ești cu un pas în față. Da? Și atunci am simțit nevoia să schimb dinamica Baby Parking și am schimbat în Green Kid, unde am adus partea de conexiune cu natura, unde am adus abordarea Reggio Emilia, care Reggio Emilia pune accentul pe învățarea prin curiozitate și prin importanța mediului ca al treilea profesor, adică mediul de dezvoltare chiar impactează, iar acest mediu, culmea, că în zilele noastre și de părinți și de către sistemul tradițional de învățare este total omis.
E foarte important. Și atunci, redefinind activitatea noastră și punând-o sub conceptul de Green Kid, am mers mai departe. A fost un concept în care în continuare credem, impactul său încă se vede cu adevărat. Acesta este motivul pentru care putem să spunem cu mândrie că avem de acum nu numai creșă, avem și grădiniță, avem și ciclul primar și da, avem și after school. Ce greșeală nu ai mai repeta? Poate, eu știu, o greșeală care te-a afectat în financiar sau într-un alt mod, dar din care ai avut de învățat, adică a venit și cu o parte bună. Practic, din orice greșeală ar trebui să învățăm. Dacă avem pretenția de la noi să evoluăm, aș aminti o greșeală pe care o țin minte, e aceea în care în perioada baby parking aveam eu senzația că în primul și în primul rând trebuie să fiu apropiată de personal, de echipă, astfel încât să-mi țin echipa aproape. Și o greșeală mare pe care o regret. Trebuia. Adică pe ideea că... Nu neapărat. O greșeală foarte mare pe care am făcut-o a fost că am ținut în primul rând spatele echipei în fața părintelui. Am înțeles. Da. Acum nu aș mai face lucrul acesta. Acum știu sigur că în loc de tonurile de alb și negru există un gri și să spunem că îmi culeg informațiile, dar dau, și nu numai dau sentimentul, dar chiar și o fac cu părintele, fac o discuție cu părintele în care înțeleg și aprob îngrijorarea părintelui, îi validez îngrijorarea ca sentiment, dar pe de altă parte îmi iau dreptul de a cerceta în amănunțime contextul obiectiv. Desigur că verific informațiile și cu cadrele didactice, verific informațiile și pe camerele de luat vederi și atunci revin cu o formulare care trece dincolo de sentimente, emoții, revin cu o formulare obiectivă și cu măsuri eventual ameliorative și atunci și părintele simte că a fost ascultat, că s-au luat măsuri și nici educatorul sau învățătorul nu rămâne cu senzația că e ok, nu există consecințe. De ce nu? Așa cum pledez consecințele pentru copii, așa trebuie să existe consecințe și pentru adulți. Deci, practic, nu, cadrul didactic nu are întotdeauna dreptate absolută, cum nu are nici părintele, cum nu are nici copilul și e bine de investigat. Asta e greșeala pe care la început de drum ai făcut-o și din care ai învățat și uite că 10 ani mai târziu ai o școală primară și o instituție destul de mare, că vorbim și de, așa cum am zis, și de grădiniță, de creșă, de after school și mă bucur că le faci față și dacă, de fapt, că le faci față și dacă, cât de greu este să fii antreprenor în zilele noastre. Că uite, ai o afacere destul de mare. Așa este. Ai în spate foarte mulți oameni de care trebuie să ai grijă. Sunt familii care depind de noi. Și sunt autorități care trebuie să ne certifice activitatea. Nu este ușor. Nu aș vrea să intru pe tărâmul lamentării. E destul, știi că e în natura firii umane și cu atât mai mult în natura poporului român să înceapă cu ceea ce nu merge bine. Dacă aș păși pe acel teren, cred că aș risca să nu mai văd lumina. Aleg să văd lumina de la capătul tunelului, aleg să văd ceea ce este pozitiv, ceea ce am construit și să pun focusul pe acestea și să îmi iau puterea de aici și să merg mai departe. Dar totuși avem măsurile luate de guvernanță, cel puțin din ultimul an.
au fost destul de drastice. Sunt. Avem un deficit cum îl avem, inflația este și ea cum este. Și de asta mă întreb cum supraviețuiesc antreprenorii acum, pentru că mai mult cred că sunteți sufocați de taxe. Suntem și nu numai de taxe, dar din cauza contextului economic. Mă confrunt acum cu această provocare. Care e declanșată acum și de criza politică. Da. Costurile s-au ridicat extrem de mult. Ei bine, e clar că există o indexare a taxei educaționale, dar nu are cum să țină pasul cu toată această indexare macro. Și atunci mă confrunt cu situația în care vin persoane la interviu pentru profesor, pentru rolul de profesor. Eu numesc profesor, fie educator, fie învățător. Profesori. Da, cadru didactic. Exact, cadru didactic. Vin cu niște așteptări salariale destul de surprinzătoare în prim moment, dar după aceea am stat să mă gândesc, că este în contextul actual, și da? Raportate probabil la nevoia zilelor noastre, pentru că și te duci la magazin costă, orice nevoie costă. Și toată lumea plătește taxe. Tocmai ce am auzit o știre despre București, despre chiriile din București, bine, suntem în Brașov, dar știrea era despre București și nu cred că diferă foarte mult, că chiriile față de anii trecuți, nu știu dacă față de anul trecut chiar, au crescut cu 40%. 40%. Ori un tânăr educator, că vorbim de cineva care încearcă să-și construiască o viață, da? Pe plan personal, pe plan profesional, pleacă de la aceste nevoi de bază, unde să locuiesc, ce să mănânc. Pe acestea eu trebuie să mi le îndeplinesc cel puțin și acesta este minimul de la care trebuie să plec cu solicitarea mea salarială, corect? Ei bine, am rămas uimită cu privire la solicitările salariale pe care le au. Și atunci, da, este și aici o provocare. Vorbim, de fapt, de o pondere de undeva de 60% din toate veniturile care se duc pe salarii. Da? Este limita maximală care ar putea fi luată în considerare. Ori dacă această cotă e depășită, e clar că un business nu mai poate să funcționeze. Da? Și atunci, pentru că s-a petrecut zilele trecute, aceste discuții s-au petrecut, eu trebuie să îmi fac temele, să îmi fac un Excel foarte atent dezvoltat, să văd care sunt costurile, și să văd în ce măsură eu pot răspunde sau nu așteptărilor salariale din aceste zile. Și conștientizează. Și apropo de asta, dacă îmi permiți, chiar aș vrea să spun asta de cheltuieli pe care oamenii nu le conștientizează și fără să fac o super discuție din asta. Aș vrea doar atâta, să pun un subiect de reflexie. În ce măsură învățământul gratuit este gratuit și în ce măsură învățământul particular duduie de bani. Da? Dacă ar fi să ne gândim că există o indemnizație per copil în învățământul de stat, pentru care școlile iau banii, și dacă e să ne uităm la cota de promovabilitate al liceelor din țară, vom vedea că există licee care și-au promovat elevii deci și-au promovat elevii în clasa 12-a, dar media bacalaureatului a fost de 1,80 și ceva, da, ca punctaj. Există chiar o listă cu aceste licee, 1 și ceva, 2 și ceva. Păi acele licee au promovat acei elevi doar pentru a lua acea indemnizație per copil. Dar asta nu înseamnă că acea școală, acel liceu și-a îndeplinit obiectivele educaționale. Rezultatele sunt cele care definesc automat. Sigur, și să nu
facem o greșeală în a pune semnul egalității între notă și copil. Dar pe de altă parte, nota totuși este cea care îi deschide drumul copilului către un drum ulterior, către facultate așa sau către astea sunt regulile în orice alt job. educație Exact, da? Și atunci, din cei 40,5 sau cât mai sunt acum taxele dintr-un salariu, da, dintr-un salariu brut și pe care le scazi ca să faci să rezulte salariul net, din acea pondere, o parte se duce la sistemul de învățământ. Ei bine, se plătește. Nu este gratuit. Ori, un antreprenor în educația privată este cel care trebuie să-și asume pe cont propriu că își plătește salariile din aceste taxe pe care le colectează de la părinți, îndeplinește neprevăzutele și cu referire la raportarea la autorități și cu privire la clădirea în care își desfășoară activitatea. Sunt multe. Și cu privire la plecarea cadrelor didactice. Și că trebuie să-și angajeze cadre didactice pe salarii noi, indexate. Toate acestea nu se iau în calcul sau nu știu dacă se conștientizează foarte mult. Nu vreau să mă lamentez, dar aș vrea doar atâta, să nu se mai pledeze, să nu se mai marșeze pe ideea că învățământul românesc este gratuit. Nu este gratuit. Este plătit din banii fiecăruia dintre noi. Și cu atât mai trist că nu se văd rezultatele. Nu mai zic de faptul că majoritatea copiilor au nevoie de meditații pentru că sunt 30 în clasă sau mă rog și au nevoie de susținere, dar intrăm deja în alt subiect. Da. Am puternica convingere că eu, alături de alți colegi din Brașov, din țară, care cred cu adevărat că pot aduce impact educației românești, cred că putem să facem o diferență. Chiar dacă suntem picătura din ocean, la un moment dat, acele picături se vor aduna. Acum că suntem pe final, poți să-mi spui, te rog, sau să transmiți un sfat, bun, pentru părinți, ce ar trebui să facă ei în educația copiilor și nu fac majoritatea? Adică care să le fie de ajutor și la care să reflecteze puțin. Da, aș sumariza un pic discuția noastră. Învățați reziliența pe copii, toleranța la frustrare, capacitatea de a se adapta în contexte noi. Le dați superputeri dacă faceți asta. Nu uitați că le sunteți propriul exemplu și că în primii ani de viață le sunteți chiar Dumnezei. Nu își spune Dumnezeu să nu supăr pe nimeni, dar sunteți niște zei pentru ei și că ceea ce faceți are impact asupra dezvoltării lor. Și încetați să mai credeți, sau poate nu că credeți, dar poate nu vă dați seama de cât este de important mediul pe care îl alegeți în dezvoltarea copilului vostru. Să fie un mediu armonios, să fie un mediu propice, să fie un mediu neconcurențial, pentru ca el să crească într-un teren al acceptării, al armoniei, al blândeții. Acestea sunt niște valori pe care dacă le au la bază, nu au cum să greșească în calitate de adult pe viitor. Da. Delia, îți mulțumesc tare mult pentru informațiile pe care ni le-ai oferit și cu siguranță, adică eu cel puțin am rămas cu multe lucruri după discuția cu tine și sunt sigură că și părinții care ne urmăresc și oamenii care ne urmăresc vor învăța din ceea ce ne-ai spus astăzi. Vă mulțumesc mult, îți mulțumesc, Larisa, sper din suflet să considerați valoroase, măcar ca idei, nu neapărat ca niște concepte pe care să le luați ca atare, ci măcar ca idei pe care să le luați în analiză, asupra cărora să reflectați
și pentru care să decideți dacă le îmbrățișați sau nu. Dar odată ce luați această decizie, să mergeți asumați mai departe și cu hotărâre și cu limite, să nu uitați de limite. Mulțumim! Cu drag!